Power. Ia că m-a pus spec deja, ia să vedem. Pune spec, bun. Deci ne l-a provocat pe Ronaldo al nostru din Overpower, așa că... Hai să văd și eu. Las că vă dau partea, uite, perfect. Stai că vreau să nu mai ascultăm manele, vreau să ascultăm muzică așa chill. Așa, deci e Pericol, ia mai știi și toate nume. E Pericl. E Pericl. Pericol. Mersi băi Raluca pentru suport, măi, mersi frumos Raluca. Mersi băieți acolo pentru reacția, uite share-ul, Miruna a distribuit, ia uite-l pe Gabi, Power, share-ul acolo, Raul, vă pune. Hai să vedem, ia. Hai să vedem aici Pericol, se pare că l-a provocat pe Ronaldo din Overpower la un 1v1 pentru că i-a dat emote în lobby. Ronaldo enervat și bineînțeles vrea să ducă Overpower un top, așa că haide să vedem dacă astăzi suntem aici de comentatorul principal King Dante, pe acesta o să-l punem aici lângă noi, vă salutăm și vă mulțumim pentru susținerea aici. Hai să vedem, domnule Dante, ce părere aveți de acest guild Overpower? Ce credeți că o să se aleagă de acest guild frumos? Dacă noi n-am fost în stare să facem calea, cum îi zice, cum îi zice, doctagule să luăm unul. Păi lasă doctagure, mă refer, ce părere ai de player? Vedem aici pe Ronaldo un hit de player. Păi dar poate Ronaldo la ca la fasole. Bă, dar au pus ăsta abilități, mă, uite cum îmi dau merg. Trebuie, deci tu partajare. Ronaldo, stai că-ți dau imediat partajare. Ronaldo, Roxy, mersi pentru steluțe acolo, Roxy, mersi frumos. Și Ronaldo și-a un cap de la Pericol. Vă place un băieți aici cum suntem în seara asta așezați? Ia uite, Dani, câte am pus de găbide aici, bă? Zici că suntem unul lângă altul, jur. Dar dă-te mai în stânga ta. Până dă Sebi partajare mai asomnă și. Deci vă place un băieți formula asta? Zici că e lângă mine, exact. Jur. Responsabilitățile? Bun, haideți să vedem un băieți pe Pericol aici, să vedem ce se alege de acest versus Pericol din Next cu puncte acolo frumos, stai să băgăm o melodie, ceva, bă, avem nevoie de o melodie agresivă pentru că e un versus agresiv. Unde e ăsta? Vine acum, e pe mijloc. O să vedem aici pe Pericol sare în față cu glurile, Pericol, Ronaldo reușește să facă 1v1, 1v1. Îi dă puradică, dă și tu partajare ca să vadă și insider. Tot pe Ronaldo pariez, mersi mult de tot pentru suport, măi, stai așa să dăm partajare, da. Apropo player, gata. Bun, haideți să vedem, doamnelor și domnilor, ne aflăm pe arena națională, iar astăzi avem un versus dintre Ronaldo și Pericol. Ronaldo vrea să facă overpower-ul, să-l ducă în top. Acest băiețaș are un potențial foarte mare, deoarece are câțiva anișori și la început de drum, așa că trebuie să-l susținem. Acesta dă un emote foarte toxic, să vedem dacă reușește să facă 2 la 1, să vedem dacă reușește să preia conducerea. Ronaldo puțin pierdut. Bă, ce mă, ești nebun? Și acest băiețaș și reușește să-i ducă capul la NASA și să sună mult. Ronaldo închidează dubă pentru NASA. Sebi. Oh. Mângâie-l un pic pe cap. Îl mângâi pe Dante pe cap, ia vină, Dante, coa. Da. Vină, coa. Dă capul mai în dreapta ta. Poate-ți bag un deget în... Dă capul, hai, vină coa. Gigea. Haideți să vedem, doamnelor și domnilor, ne aflăm pe arena națională. Nu uitați acolo de un ador la live, pentru că este foarte important, dacă vreți să mai vedeți versusuri, să plătim chiria la arena națională. Chiria la arena națională, pe chiria la arena națională e 50.000 de euro, veci, de bun sau uite. Hai să vedem aici pe Ronaldo. Ronaldo aplică tactica Dante, dar este mulțumit și... Eu mi-am învățat copilul. Bă băieți, am luat o apă de asta cu vitamine. Bă, ce înseamnă că, mă, să zică și mie ce înseamnă că? Calciu. Ce înseamnă că? Deci calciu cu vitamina D mi-am luat și eu ca apă de asta cu vitamina, au scos ăștia pe piață, nu e reclamă sau ceva.
E acră rău, zici că bei lapte acru. E da, calciu. Și vitamina Eu C. am mișto calciu, vezi. Bă, e așa acră. Nu mai beau apă. Ia. Căcat înseamnă foarte bine, ești deștept. Pericol Ia m-a zi pus acum. în pericol. Hai să vedem aici pe Ronaldo. Op, acest băiat este foarte agresiv. Pericol este pierdut pe arena națională. Haideți că dacă... Deci dacă dați un ador la live, poate mai facem un versus pe Santiago Bernabeu. Poate avem... Deci dacă dați un ador, poate avem bani să facem un versus pe Santiago Bernabeu, știți? Da, așa poate nu avem bani. Dar chiar mă, cât costă să închiriezi un arena la Santiago Bernabeu? Te bă, că n-avem noi bani. Pe cred că o fi 500.000 de euro pe meci. Poate și mai mult. Bă, Bă, de ce îmi stă părul sculat? Uite, Și ce este altceva sculat? nu știu ce stă așa. Bă, da, poate Nu nu. știu. Ești cu Dante? Da, e chiar lângă mine Dante, nu vezi? a pus gata în pericol ăsta. Da, dar nu cheamă pericol, e pericol. E pericol. Normal, vezi că tu te auzi de 2 ori. Nu, e ok. Pericol, haide să vedem acolo, mă băieți, dacă merge totul frumos aici, hai. Hai să vedem, poate ne mutăm pe cap nou, cine știe, avem bani de chirie, nu-i problemă, ăla avem pe Dante. Patraulea, Balibușa, cum se numea, bă, dacă nu mă știu? Bulibaș. Hai să Bulibaș. Ronaldo 5 Dai la mă 1. cum să dai mă cu filme, Ronaldo, mă, puțin bă. în top. Veri, ăsta nici nu iese de după gluj și așteaptă să dau eu push. Puțin în top, Ronaldo. Deja ai băgat morcovul cu tu cu iepure în cur. Urmează scorbul. Hai bă, că mă făcea slab, că mă bătut de mă rup la 1v4, gen ei erau 4 și eu singur, știi, și mă rup, mă bătut de mă Stați spart. mă, mi s-a sculat părul, dar nu știu ce are de s-a sculat. Gata, mă. Da, scula părul. A culcat la loc acum. Mângâie. L-am mângâiat, s-a culcat, gata. Așa, bun, da, e cam nașpa, 5-1, dacă îi dai 7-1, cam nașpa așa că te-a provocat, sincer, la versus. Bă, n-aș provoca, de sincer, n-aș provoca un player dacă știu că nu-s capabil, știi, adică... Păi da mă, dar el s-a crescut capabil de la 1v4 ăla. Păi asta zic, el a prins curaj de la 1v4 și uite că acum a luat o rundă, atât. Asta e nașpa, e așa. Păi bă, ei m-au bătut 7-1 la... Băi, cum mă să nu fie drag copilașul ăsta al meu, mă? El vorbește cu noi, de ce stă la vorbă, hai că nu știu ce, și dă cap, știi? Adică e ceva normal la el. Asta e nicio treabă. Bă, ăștia m-au bătut la 1v4, i-au dat 7-1, știi? Și eu îi dau 7-1 la 1v1. Da, să zic că e nașpa, mă, e nașpa, uite, îi dă 7-1 acum, dacă îi dă 7-1, că nu intră la meciul, clar, dar... Vreau să zic așa, că... Pariu că o să-și ia grenade sau o să tragă din prima. Se bi dau și-o cu el să o mărim din clan. Nu știu, Păi Maria. deja se face de râs, deci dacă face chestia să tragă din prima sau grenade, deja s-a făcut de râs. De-a dracu elimini din drum să... Dar nu vezi că nu dă nici push? Dacă ai băgat ghepurile cu tot cu morcov în cur, cum dacă vă zice? Ce te acum mă să joc ăsta? Ia Nu stai. știu, dar s-a băgat în glu. Dacă îl închide în glut, deci nu te credea. Bine, mă. Fuge ăla acum 7-1 chat, 7-1? 7-1 sau? Da, lejer. Ce bă, Lejer îi de 7-1, ești nebun. mamă, mi s-a blocat Ia pura de lunel la 1v1. Mi s-a blocat ecranul. 7-1 chat? 7-1, dacă e 7-1 un ador, dacă e 7-2... Ia mă, ești Nu mai nebun dați că nimic, îi gata. dă. Nu mai dați decât adorul atât. Lăsați adorul, că... Să-l Mamă. pun și story pe Insta, că m-a enervat. Ia uite-l. Mamă. M-a dus să-i zic, stai așa, că mă duc cu el în grup să-mi zică numele lui pe Insta, stai așa. Băi, l-am învățat bine, mă, n-am ce să-i zic.